Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima săptămână a lunii mai, perioada cuprinsă între 25-31 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, nu pot începe lectura până nu mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin like-uri, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public. De asemenea, folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, comentariu, hype, super like, da? În felul acesta voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici pe canalul meu, Tarot Flor de Lot. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor. O energie interesantă. Avem așa, zodiile de o altă zodie de pământ, la fel ca și voi, Taur, foarte insistent, și o avem pe Gaia, avem zodia Balanță. Dragilor, voi sunteți într-o energie de provocare. O energie de provocare, aveți așa o strategie la nivel mental care parcă începe să-și piardă din eficiență. Parcă nu mai funcționează. Apar provocări, probabil, care să vă oblige să vă regândiți modul în care comunicați. Ceva se schimbă, să știți, ce credeți că funcționează cumva mai trebuie modificat. Pentru că la un moment dat poate să vă aducă și o ușoară confuzie. Sunt niște provocări care vin legate foarte mult de stabilitatea voastră. Aici îl avem atât pe Mercur, Saturn, comunicare, lecții, limite. Ce ar mai fi de spus? Faptul că aveți într-adevăr o gândire destul de practică, dar deciziile voastre vor fi unele foarte lente. De ce? Pentru că ceva vă dă peste cap. O anumită stabilitate, o anumită situație pe care voi o credeați deja rezolvată. Apar responsabilități posibil noi și tendința asta de a evita riscul cu orice preț. Gaia, în această situație, aș zice că vine și ea la rândul său, este una din săițele roșii, da? E o energie activă și pe voi vă va face să acționați, sau cel puțin aduce tendința asta de a face ceva la modul practic ca să vă restabiliți această stabilitate. Că este între oameni, că este în situații, între relații, cumva voi vreți să faceți ca lucrurile să funcționeze. Da? Apare totuși nevoia asta de a media lucrurile și asta nu neapărat forțat, asta vă vine în mod natural. Da? Sunteți un pic mai sensibile, o să vă cam destabilizeze aceste provocări care vin, dar chiar dacă voi poate veți evita anumite conflicte în mod direct, da? Totuși orientarea voastră va fi spre lucruri drepte.
spre lucruri juste, echitabile, mai ales din punct de vedere emoțional. Adică chiar dacă vă cam debusolează, vă cam scoate de pe ritmul vostru, totuși rămâneți drept, nu faceți... Deciziile voastre vor fi unele cât mai corecte posibil și chiar dacă, să zicem, nu vreți să vă implicați, nu răspundeți, încercați pe cât posibil să nu răspundeți la provocări, veți încerca de asemenea să le și aplanați. Dar nu, cum să spun eu, nu cu prețul de a face ceva imoral sau de a face ceva greșit, ci, indiferent cum, pe dreptate și justiție. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn săptămâna 25-31 mai. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ce vă necăjește pe voi la muncă? Avem un 3 de spade, 8 de monede, rege de spade, 9 de cupe și surpriza. Da, într-adevăr, se vede o energie mentală destul de accentuată, mai ales pe partea profesională și în relație. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, 3 de spade pentru dragii mei din Capricorn, săptămâna 25-31 mai. Clarificăm, te rog, un 8 de monede. 8 de monede. Astea sunt foarte multe, le lăsăm care au fost mai aproape. Clarificăm regele de spade, 9 de cupe, te rog. Clarificăm 9 de cupe. Și clarificăm surpriza. Aici chiar mi-au căzut de neatenție. Clarificăm surpriza. Bun. Haideți să începem cu partea asta profesională. Dragilor, voi, într-adevăr, în această săptămână veți fi dezamăgiți. Dezamăgiți de ori de o anumită alegere, ori de o anumită decizie pe care voi ați luat-o și ați luat-o mai mult purtați nu neapărat de realitate, de rațiune, de logică, ci de ceea ce voi ați simțit, ca să spun așa. Poate că aici avem zodia Gemeni, poate că supărarea voastră, dezamăgirea voastră să țină de cineva din zodia Gemeni, poate să fie sau de energia unei persoane din zodia Gemeni, sau de energia voastră dacă aveți un ascendent în zodia Gemeni. De ce? Pentru că de obicei zodia asta de aer, Gemeni, este o zodie foarte oscilantă. Are momente când se schimbă părerea brusc și probabil că nu a fost o idee foarte inspirată, să zicem, sau o alegere foarte inspirată și are legătură cu munca, cu cariera voastră profesională. Îndrăgostiți în această situație, ori că ați comunicat ceva ce ne-a trebuit cu cineva și în această săptămână veți avea o anumită părere de rău. Ori că ați ales un proiect, o colaborare care nu s-a potrivit cu voi sau cu valorile voastre, poate că ați lucrat într-o echipă care nu a fost tocmai compatibilă cu voi, ori că ați încercat să formați un parteneriat solid, da? Și ați colaborat cu tot felul sau ați comunicat cu tot felul de colegi, de alte personaje, de astea în domeniul profesional, ați crezut poate că vă sprijină și sau poate ați acceptat un job sau o asociere într-o afacere care din păcate vă dezamăgește. Acest 3 de spade îmi indică probleme, dezamăgiri, conflicte la locul de muncă. Probabil
cum am mai spus, o colaborare care nu merge cum voi v-ați fi așteptat. Sau poate o dezamăgire vis-a-vis de un coleg, de un șef sau de un colaborator, de un proiect important care nu are succes. Mergem mai departe și aici probabil că apare provocarea și pe partea asta a muncii. Un 8 de monede pe partea finanțelor, clarificat cu un 7 de bâte, o regină de monede și o regină de cupe. Dragilor dragi, aici voi sunteți într-un tandem, să spunem așa, pentru o situație financiară sau pentru o sumă de bani, o colaborare între voi și o altă energie posibil de apă, rac, pești sau scorpion, pentru a câștiga ceva. Ori o situație financiară, ori o anumită sumă de bani. Iar de aici ajungem la acest 8 de monede. Un 8 de monede care îmi spune că banii vor veni. Dar, bineînțeles că nu vin așa prin noroc și gata, nu. Începe o perioadă de creștere pe partea asta a finanțelor. Situația financiară se poate rezolva, e adevărat, nu foarte rapid, lent, dar se transformă în ceva sigur. Și într-un final chiar puteți dobândi acel venit constant, ceva care vă o să vă aducă niște bănuți, dar din această colaborare. Pe partea relației, a cuplului, avem un rege de spade. Avem aici o stare de răceală, o stare de, mai ales dacă unii dintre voi aveți și ca și ascendent zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Acest rege de spade mie îmi vorbește de o situație care a schimbat foarte mult lucrurile. Aici ceva în relația voastră s-a încheiat. Lumea în această situație, pentru că ea a provocat acest rege de spade, această atitudine, acest personaj, și aici am două variante. La voi, în relația voastră s-a încheiat o etapă, un ciclu. În ce sens? În sensul în care ori poate, haideți să începem cu partea asta mai puțin plăcută și pe urmă lăsăm la urmă pozitivul. Ori poate că voi v-ați obișnuit prea mult unul cu celălalt și acest confort excesiv, lipsa provocărilor, e posibil să fi făcut ca relația să fie prea previzibilă și uneori pot să apară tot felul de neînțelegeri și mai ales dacă atât voi cât și partenerii voștri vă complaceți în această rutină, cu atât mai mult duce la o posibilă încheiere de etapă. În cazul acesta, acest rege de spade îmi vorbește de distanță emoțională, de tendința de a fi prea rațional, mai puțin afectiv, așa încercând să-l domin pe celălalt, că puteți fi voi, că poate să fie perechea voastră, aici voi adaptați. Pe de altă parte, avem și varianta 2. Lumea să reprezinte ideea de satisfacție în urma unui gând comun pe care voi l-ați avut, a unei, cumva voi ați înțeles și ați apreciat în mod egal ce a realizat celălalt. Aici ori poate că ați reușit să cumpărați o casă, să mergeți într-o călătorie, nu știu, un drum foarte lung. Ați obținut ceva pentru care voi ați muncit de comun acord. Și în cazul acesta, acest rege de spade îmi spune că există stabilitate, există claritate și chiar puteți să luați decizii importante în cuplu într-o manieră cât mai rațională și lucrul ăsta nu poate să facă altceva decât să vă rezolve anumite conflicte cu mai mult calm și cu mai mult echilibru. Și aici, desigur, ori o faceți voi, ori o face
perechea voastră. Cei care sunteți singuri, un 9 de cupe, care se clarifică cu acest 10 de bâte, dragilor, voi ați traversat o perioadă, ca să zic așa, în care ar trebui să fiți atenți, mai ales la tot ce ține de modul în care voi ați gestionat relațiile voastre, cum să spun eu, poate ați evitat relațiile din cauza grijilor, a presiunilor din exterior sau uneori poate chiar v-ați simțit prea obosiți pentru a mai avea răbdare și cu cineva nou care să intre în viața voastră. Dar, paradoxal, acest lucru, totuși, v-a făcut să vă dați seama că trebuie să fiți atenți și la voi, să vă dați timp și pentru voi, să învățați cum să vă organizați timpul. Da? Acest lucru care a dus la acest 9 de cupe, un 9 de cupe care vorbește de momente de împlinire emoțională, dragilor, de încredere în propria voastră persoană. Prin faptul că, practic, îți dai seama, stai puțin, că eu pot să mă simt bine și cu mine însă, să mă bucur de viață, să mă bucur de experiențe personale, să atrageți relații armonioase, să descoperiți de fapt că puteți fi pozitivi, puteți să vă recuperați această vibrație pozitivă și la rândul vostru chiar să o emanați în jurul vostru, după o perioadă destul de complicată. Surpriza săptămânii vine cu acest 10 de bâte, încă un 10 de bâte. Dragilor, 10 de bâte clarificat cu 9 de spade. Aș zice că se apropie un sfârșit de etapă. Se apropie un sfârșit de etapă, o limitare care a durat poate prea mult, care va mânca nervii, care va mânca nopțile. Și în această săptămână se pare că acest lucru trebuie să se termine. Cred mai degrabă că acest 9 de spade îmi vorbește de sentimente de vinovăție, îmi vorbește de sentimente de neliniște, faptul că gândiți prea mult, aveți o anumită teamă care mental vă consumă foarte tare. Da? E posibil să fi fost destul de dificil să vă mai dați seama de fapt ce mai este real și ce nu este. Iar toate aceste lucruri duc la această surpriză, la acest 10 de bâte, că încep să mă bălbâi, îmi cer scuze, la acest 10 de bâte care de fapt îmi vorbește de responsabilități, de faptul că trebuie să încheiați această povară mentală și care începe să vă afecteze chiar și la nivel fizic. Poate că ați stat prea mult timp încordați, poate că începeți să aveți ceva probleme cu partea gâtului, mușchii din zona gâtului, a spatelui, așa că lucrul ăsta poate să schimbe un pic lucrurile într-un anumit domeniu, că e pe partea muncii, că e pe bani, că e pe relații. Aici voi veți vedea unde se aplică. Dar această etapă trebuie să se încheie. Haideți să vedem și care este mesajul pentru voi, dragilor din Capricorn. Îmi cer scuze, deci m-a distrus alergia asta este la polen, deci este o grămadă, avem atenționări și mă distruge. Bun, avem două mesaje, unul de la Habuhiah, care spune așa, că fertilitate și creștere, asta înseamnă că e timpul să îndrăznești, da? Și să spui întrebarea, cum pot să mă dezvolt azi? Ce pot să fac ca să devii mai expansiv și să-ți lărgești orizonturile? De fapt,
nu trebuie să uitați că indiferent ce se termină, cum se termină, orice ușă care se închide, la o alta se deschide. Doar că trebuie să fim atenți să vedem ce anume se deschide. Și avem și mesajul lui Dama Biah, care spune așa: urmând anumite semne, anumite mișcări, poți găsi binecuvântările noastre. Conectează-te cu oceanul, cu râul sau chiar și cu o fântână. Este important pentru voi, dragilor, nu știu dacă și săptămâna trecută, cred că tot la voi a căzut ceva de genul ăsta, să vă conectați cu apa. Este îndemnul lui Dama Biah. Ca să prindeți acea fluiditate, acea mișcare fluidă a apei. Deci conexiunea cu apa, că e ea sub formă de ocean, de râu, chiar și de o fântână. Eu aș merge un pic chiar mai aproape și aș zice chiar și o baie relaxantă acasă, în intimitatea voastră, vă poate ajuta. Vă poate ajuta, poate să vă calmați, poate să vă relaxați și în felul acesta să vedeți situațiile și viața în general cu alți ochi. Dar, așa cum am mai spus, este important această conexiune cu apa și mai ales este bine în această săptămână să vă hidratați. Da? Să vă hidratați cât mai mult, să beți apă. Bun, dragii mei, mai ales că la noi aici deja au început temperaturile de 35-36 de grade, deci cu atât mai mult. Cam atât am avut pentru voi, acestea au fost mesajele pentru această ultimă săptămână de mai. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, pacea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.